protestează, mașini incendiază, ce țară traversează, spate lasă-te răboi. Și dă cu bomba de sare Europa, că la el pasiunea e tot pentru război. Venim în România, când terminați moscheea, vă dăm și vouă cheia. Să faceți curat, vreau să învăț nemțește, că ăia ne primește și o să trăim regește, că ei ne-au chemat. Noi dăm cu bomba de sare Europa, din 100 de oameni 10 sunt puși pe război. V-am câștigat la toți compasiunea, dar la noi misiunea e să începem un război. Ascunde bombele, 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 ascunde bombele când să le camuflăm și șterge pozele, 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 să nu ne vadă ăștia că îi El protestează, mașini incendiază, ce țară traversează, în spate lasă-te răboi. Și dă cu bomba